slăvească Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Ceresc, Mânghietorule, Duhul Adevărului, care pătrunești pe toate le împlinești sărbătorile de viață, vină și să rășuiește în noi și ne curățești mai toată plăciunea și mântuiește bunurile sfântului noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, mirește-ne, Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, mirește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, mirește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului Sfântul Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Iubirește, Doamne, cu zi păcatele noastre, stăpâni iartă fără legile noastre, Sfinte cercetează și binecuvântințele noastre pentru Sfântul Tău. Doamne, mirește, Doamne, mirește, Doamne, mirește, slavă Tatălui și Fiului Sfântul Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în cerul, sfințească-ți numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, stai toate zilele pe nouă astăzi și iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșelilor noștri. Deci, bă, ispita și ne stăpește de cer pe clar. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Veniți să ne închinăm Împăratul nostru Dumnezeu, veniți să ne închinăm să cântăm la Hristos, Împăratul nostru Dumnezeu. Veniți să ne închinăm să cântăm la Însuși Hristos, Împăratul Dumnezeu nostru. Când te-am chemat, mai auzi Dumnezeu, dreptății mele, întunecați mai desfătate. Milostivește despre mine și ascultă rugăciunea mea. Fii oamenilor până când veți grei, veți fi grei la inimă. Pentru ce iubiți de șertăciunea și căutați minciuna. Să știți că minunat a făcut Domnul pe cel cuvios al său. Domnul mă va auzi când voi striga către dânsul. Mâniați-vă, dar nu greșiți. De legere ce ziceți în inimile voastre, în așteptările voastre, păcăiți. Jertfiți jefa dreptății și nădăjduiți în Domnul, mulți zic. Cine ne va arăta nouă cele bune. Dar însemnatul s-a pus noi lumină feții tale, Doamne, dar te-ai veselit în inima mea mai mare decât veselia pe rodul de cer de greu, de vin și de unde lemnii s-au mulțit. Cu pacea mă așa mă trecuca și voi adormi, că Tu, Doamne, îndeoseb într-o lege de mai așezată. Doamne, cu mânia Ta să mă măsură mie, nici cu ținima Ta să mă cerți. Miluiește-mă, Doamne, că neputincios sunt, vindecă-mă, Doamne, că s-au turbat oasele mele și sfântul meu s-au turbat foarte și Tu, Doamne, până când. Întoarce-te, Doamne, izbăvește sufletul meu, mântuiește-mă pentru mâna Ta. Că nu este într-o moarte cel ce te pomenește pe Tine și în iad cineva te va lăuda pe Tine. Osnit am toate într-un să spun numele meu, spălam în voi fiecare noapte, patul meu cu lacrimile mele, așa într-un meu voi uita. Tulburatul sau descurare, ochiul meu împătrânit, am între toți vrășumașii mei. Depărtați-vă de la mine toți cei lucrați fără de legea, că au auzit Domnul glasul plângerii mele. Auzit a Domnul cererea mea, Domnul rugăciunea mea a primit, să se rușineze, să se tulbure foarte toți vrășumașii mei, să se întoarcă și să se rușineze foarte de grav. Până când, Doamne, mă vei uita până în sfârșit, până când vei întoarce fața Ta de la mine, până când vei grămădi gândul în sfântul meu, durere din inima mea, ziua și noaptea, până când se va înălța vrășumașul meu împotriva mea, caută, auzi-mă, Doamne, Dumnezeul meu, luminează ochii mei, ca nu cumva să adorm într-o moarte, ca nu cumva să zică vrășumașul meu, întărit-o mama asupra mei. Cei ce mă necăjesc se vor bucura de mă iar eu sunt mila Ta nădăjduit, bucurați-vă inima mea de mântuirea Ta. Cânta voi Domnului Celui ce mi-a făcut bine și voi cânta numele Domnului Celui prea înalt. Caut, auzi-mă, Doamne, Dumnezeul meu, luminează ochii mei, ca nu cumva să adorm într-o moarte, ca nu cumva să zică vrășumașul meu, întărit mama asupra lui. Slavă Tatălui și Fiului Sfântul Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ți Dumnezeu, aleluia, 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 slavă ți Dumnezeule. Aleluia, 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 slavă ți Dumnezeu nostru, slavă ție. Doamne, mirește, Doamne, mirește, Doamne, mirește, slavă Tatălui și Fiului Sfântul Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Către Tine, Doamne, am plecat sufletul meu, Dumnezeul meu, spre
te-am nădăjduit să nu fiu rășinat în veac, nici să rătă de mine vrăjmașul mâine. Pentru că toți ce te așteaptă pe tine nu se vor rușina, să se rușineze tot ce fac fără de rece în deșerte. Căile tale, Doamne, arată și cărările tale mă învață, și mă învață că Tu ești Dumnezeu Mântuitorul meu și pe Tine te-am așteptat toată ziua. Adu-ți aminte de îndurile Tale și de miile Tale, Doamne, că nimic sunt. Păcatele tinereților mele și ale neștiinței mele de lecomeni. După mila Ta, pomenește-mă Tu pentru bunătatea Ta, Doamne, bun și drept este Domnul pentru această lege va pune celor ce greșesc în cale. Îndreptava pe cei plâns la judecată, învățava pe cei plâns căile sale, toate căile Domnului sub mine și adevăr pentru cei ce caută stământului și mărturiile Lui. Pentru numele Tău, Doamne, curăță și păcatul meu că mă este, cine este omul cel ce se teme de Domnul. Legii va pune Lui în calea pe care a ales-o, Domnul sub nevoie de zvastră de jurii și seminția Lui va moșini pământul. Domnul este întâlnirea celor ce se teme de dânsul la cezământul Lui va arăta lor. Ochii mei îi curură astea Domnul, că va scoate din lat sub picioarele mele. Caută-ți pe mine și mă mirește că singur născut și sărac sunt eu. Necazurile inimii mele s-au mulțit din nevoile mele, scoate-mă. Vezi smerenia mea și ustânarea mea și-mi iartă toate păcatele mele. Vezi pe vrăjmașii mei că s-au mulțit și cu ură de dreaptă m-au urât. Păzește Sfântul meu și mă izbăvește ca să mă rușinesc că am nădăjduit în Tine. Cei fără răutate și cei drept s-au lipit de mine că Te-am așteptat, Doamne. Izbăvește Dumnezeule pe Israel din toate necazurile mele. Sper că, Doamne, nădăjduiți-mă ca să nu fiu rușinat în veac. Într-o îndreptarea Ta, izbăvește-mă și mă scoate. Pleacă spre Tine urechea Ta, grăbește că mă scoate. Fii mie Dumnezeu apărător și casă de scăpare ca să mă mântuiești. Că puterea mea și scăparea mea ești Tu și pentru numele Tău mă vei povățui și mă vei hrăni. Scoate-mă pe din curța aceasta pe care mi-au ascuns-o mie, că Tu ești apărătorul meu. În mâinile Tale voi da Duhul meu, izbăvitul măi, Doamne Dumnezeu, la adevărului. Urâți-a pe nici pățesc câte și pătrunul zadar, iar el spre Domnul la mântăjduit. Bucura-mă voi și mă vesele de mila Ta, că ai căutat spre smerenia mea. Mântuită Tu de-mi voi Sfântul meu și nu mai lăsat în mâinile vrăjmașului, puse în loc de sfântat picioarele mele. Miluiește-mă, Doamne, că mă negășesc, tulburatul să te mânie ochiul meu și Sfântul meu și inima mea. Că s-a stins în durere viața mea și anii mei în suspinuri. Slăbit într-o sărăcie, tăria mea și oasele mele s-au tulburat. La toți vrăjmașii mei m-am făcut o cară și făcinilor mei foarte și frică cunoscuților mei. Cei ce mă vedeau afară fugeau de mine, uitat am fost ca o mort în inima lor. Ajuns am ca un vas stricat, că am auzit o cara multor din cei ce locuiesc împrejur, când se adunau ei împreună împotriva mea. Ca să ia Sfântul meu s-a sfătuit, iar eu pe Tine, Doamne, deși Doamne, zis-am, Tu ești Dumnezeul meu. În mâinile Tale, soartea mea îți vorbește-o din mâna vrășmașilor mei și de cei ce mă prigonesc. Arată fața Ta peste robul Tău, mântuiește-mă cu mila Ta, Doamne. Să nu fiu rușinat cât am chinat pe Tine, să se rușinesc necredincioși și să se pogoare în iad. Munde să fie buzele celor viclene care cresc în pătrua dreptului fără de lege, cu mândrie și cu defăimare, cât o sunt de mare mulțimea în bunătății Tale, Doamne, pe care ai gândit tot celor ce te-am de Tine, pe care ai făcut tot celor ce nădăjduiesc în Tine înaintea fiilor oamenilor. Ascunde-i pe ei și va acoperi mânuțe Tale de tulburarea oamenilor. Acoperi-i pe ei corpul tău de împotrivirea limbilor. Binecuvântat este Domnul, minunată a fost mila sa în cetatea întărită. Iar eu am zis într-o uimirea mea, lepădați sunt de la fața oricăror tăi. Pentru aceasta eu să las rugăciunii mele când am strigat cu Tine. Iubiți-o Domnul toți cu pioșii Lui, ca adevărul caută Domnul și răspătește și celor ce se mândresc cu prisosință. Îmbărbătați-vă să se întărească inima voastră, toți și ce nădăjduiți în Domnul. Cel ce locuiește la jurul celui prea înalt, în acoperământul Dumnezeului cerului, să vă sălășluiți. Vă aduce Domnul sprijinitor meu, este scăparea mea, Dumnezeu meu, pentru îndoiește spre dânsul, că El te va izbăvi din cursa vânătorului și de cuvântul tulburător. Cu spatele te va umbri pe tine și parcă de Lui pe Dumnezeu, ca o armă te va înconjura de vânul Lui. Nu te vei teme de frica din noapte, că se te zboare sfera de lucru, ce umblă tunării, demonii mai și diavolul ce vânt pentru amiază. Că diavolul este dat la tău mie și ce mi-a dat dreapta ta, dar pe tine nu se vor apropia. Însă cu tine vei privi și respectarea păcătoșilor vei vedea. Pentru că pe Domnul nădejdea avea pe cel prea înalt l-ai pus căpărăție. Nu vor veni că de tine rele și bătele nu se vor apropia de lucrașul tău.
Îngerul se va pătrunde în mine ca să se păzească toate căile tale. Pe mâinile vor înălța ca nu cumva să predici de piatră piciorul tău. Vei să ascultă și va să lese pe pășii și pe călca peste leu și peste balaur. Că scrutinea mine a nădăjduit și voi spui pe zice Domnul, îl voi acoperi pe el, că a cunoscut numele meu. Strigava către mine și îl voi auzi pe el, cu dânsul sunt înnecat și mă scoate pe el și îl voi slăbi. Cu lungime de zile îl voi lupte pe el și voi atare cu Dumnezeu. Slavă Tatălui și Fiului Sfântul și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă Dumnezeu, aleluia, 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 slavă Dumnezeu, aleluia, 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 slavă Dumnezeu nostru, slavă ție. Căci cu noi este Dumnezeu, a cărui stăpânire.
Sfântă, Sfântă, Dumnezeu, Născătoare, Doamne, pentru noi, păcătoșii.
moarte, miliștere, până Iisite Dumnezeule, Iisite tare, Sfântul fără de moarte, miliștere, până Iisite Dumnezeule, Iisite tare, Sfântul fără de moarte, miliștere, până Iisite. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Părea Sfântul Trimii, miliștere, până Iisite, Doamne, Părinte și păcatele noastre, să până iartă fără de legele noastre, Sfinte, ce cetează și Fiului, Părintele noastre, pentru numele Tău. Doamne, miliștere, Doamne, miliștere, Doamne, miliștere, Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în cer, să se numească Tău, împărăția Ta, facă-se voia Ta pe cer așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă greșelile noastre, de cum și ne iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Ți-am greșit și erau neamnă, dar făcut așa că trebuie să lucrurile tale și pe rădură că vei judeca tu.
Că iar pentru fratele și mă să și păcate, m-am născut Maica mea, care de vorba iubit cele neartate, ce n-a răspuns, iar înțeleg fie tale neartat mie. Străpăm pe Hristos și mă vei curăți, spălam cu vești mai multe pe zăpadă, am vrea vreau să-mi vedea bucurie și mă sunt veselie, bucuroasă, roasele cele sfrite. În doar ce față decât păcatele mele și toate fără de cele mele șterge, prima curat, zece după Dumnezeu și Duhul drept, până și în cele pentru ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și după tot ce sunt luat de la mine, mi are și bucurea în mâinile tale și un Duh Sfântor mă întărește. Învățam pe cei fără de lege, cărlile tale și cei grei vreau la tine să mă întoarce. Izbăvește-mă de părăsarea de sânge, Dumnezeu, Dumnezeu, mântuirii mele, bucurat să facă pământ de dreptatea ta. Doamne, poți rămâne deschide și curat la urmă peste lauda ta, că de-ai fi voi, jertfița și fidată, dar tu nu le fi binevoit. Jertfă Dumnezeu, Duhul Lumii, inima cuvinte și mai Dumnezeu, nu vă orice zic. Bine, Doamne, cu bună vă rătați seamnă și să te dea să te vizibri Ierusalimului. Atunci și binevoie jertfă dreptă să cunosc ușa pe tot atât și oricune pe altarul dorbiței. Doamne, o rugăciunea mea și strigarea mea la tine să ajungă, să nu întorci toată ta de la mine, în orice zic mă când ne greșesc, placă spre mine urechea ta. În orice zi te voi chema de grabă auzi-mă, că s-au stins ca frumusețile mele și oasele mele, că ori spus că cine s-au făcut. Rănită este inima mea și s-a uscat ca iarbă, că am uitat să mănânc pâinea mea. De glasul suspinului meu, o spune, o s-a lipit de carnea mea. Asemănat oameni de tot cu pelicanul din pustie, ajuns la capunța din dărămături. Privegheat, dar am ajuns ca o pasă de siguranță de pe acoperiș. Toată ziua m-au încărat vrăjmașii mei și cei ce mă lăudam cu trupa mea se jurau. Că cenușii am mâncat în loc de pâine și băutura mea cu plângere am amestecat-o de pricina urgiei tale și a mâniei tale. Că ridicându-mă eu mai supărat. Zilele mele ca umbra s-au plecat și eu ca iarba am amuscat. Iar tu, Doamne, fac rămâi și pomenirea ta din neam în neam. Spulându-te, tu vei miri Sionul, că vremea este să miluiești pentru că a venit vremea. Ca o iubită robită, pietrele lui și de zârna lui te va fi milă. Și se vor temi neamurile de numele Domnului și toți împărați pământului de slava ta. Că va zidi Domnul Sionul și va arăta cu slava sa. Căutat asta rugășoa celor smeriți și nu a desprețuit cererea lor. Să se scrie acestea pe neamul ce va să vină și poporul ce se zidește va lăuda pe Domnul. Că a privit din înălțimea cea sfântă a lui Domnul din cer, pe pământ a privit. Ca să audă suspânul celor fărecați, să dezlege pe fiul celor omorâți. Să vestească în Sion numele Domnului și lauda lui Ierusalim, când se vor adua popoarele împreună și împărățile, ca să slujească Domnului. Zis am că Dumnezeu în calea căriei lui, vestește-mi cu ținătatea zilor mele, nu mă lua la jumătatea zilor mele, că anii tăi, Doamne, sunt din neam în neam. Dintr-o începutul, Doamne, pământul ai din și locul minor tale sunt cerurile. Acela vor peri, iar tu vei rămâne și toți ca o haină să vă rog pe pești, nu știu ca un veșmânt pe vei schimba și să vă schimba. Dar tu la acela ești și anii tăi nu se vor împuțina, fie rogul de vor lua pământul tău și simțea lor îl va cupa cu pășină. Doamne, tu cuțitorului, Doamne, părinților noștri, lui Avram și al lui Isaac și al lui Iacob și al simțe cele drepte a lor, cel ce-ai făcut cerul și pământul cu toată podoaba lor, care ai legat marea cu cuvântul poruncii tale, care ai intrat adâncul și le-ai veșit cu numele tău celor drăgăștitor și slăvit, înaintea căruia toate suntem și tremură de pricina tu puternicei tale, pentru că nimeni nu poate să stea înaintea tu cele slavii tale și nesfărită este mânia urgei tale asupra celor păcătoși. Însă nemăsurată și neajuns este mila făgăduinței tale, căci tu ești omul cel prea înalt, bun, îndelung răbdător și bun milostiv, căruia îi pare rău de răutățile oamenilor. Tu, Doamne, după mulțimea bunătății tale, ai făcut din pocăință și iertare celor ce ți-au greșit ție. Și după mulțimea îndurărilor tale, ai hotărât pocăință păcătoșilor spre mântuire. Așadar, tu, Doamne, Dumnezeu, cel drept, să le-ai pus pocăințelor și drept pentru Avraam și Mesiac și Iacob, care nu ți-au greșit ție. Și ai pus pocăință mie, păcătosule, pentru că am păcătuit mai mult decât din simplul mării. Mult de supără dregile mele și nu sunt primit ca căutat și privind înălțimea cerului din pricina mulțimei nedreptăților mele. Strâns sunt eu cu multe cătușe de fier, încât nu pot să ridic capul meu și nu mă atingi în loc de odihnă, pentru că am mânia și am făcut rău înaintea ta. N-am împlinit voia ta, nici am mers poruncile tale, ci am pus o răciune și am mulțit mintele. Dar acum îmi plece în ochii inimii mele, rugându-mă tata ta, am păcătuit, Doamne, am păcătuit și fără drege mele, eu le cunosc. Însă ce rugându-te, iartă-mă, Doamne, iartă-mă și nu mă pierde fără dregele mele și nici nu mă o să îndin în antuneric sub pământ, căci Tu ești Dumnezeule, Dumnezeul celor ce se pocăiesc. Arată-ți peste mine bunătatea ta, mântuiește-o pe mine vrenicul,
După mare mila ta și temetura să vin toate zilele vieții mele, că pe tine te slăbesc toate puterile cerești și a ta este slava în veci și veci pe oricum mine. Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, Sfinte Fără de Moarte, miștele pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, Sfinte Fără de Moarte, miștele pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, Sfinte Fără de Moarte, miștele pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și de veci veci pe amin. Prea Sfântă Trecuviește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre, stăpâneia cu fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în veci veci pe amin. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră cele toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă-nouă greșelile noastre, precum și ne iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel am către tine mâinile mele, sufletul meu se da de tine ca un pământ fără de apă.
De grabă o zi, Doamne, ca să vină lucrurile, nu se întoarce fața Ta de la mine, ca să nu poată să plânge unul ce se coboară în groapă. Fă să aud dimineața vină Ta, că la Tine mine nădejde, arată-mă calea pe care voi merge, că la Tine am plinticat sufletul meu. Scapă-mă de vrăjmașii mei, că la Tine avem, Doamne, învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu. Lucrul Tău cel bun să mă povățuiască la punctul dreptății, pentru numele Tău, Doamne, dăruiește-mi viață. Pentru dreptatea Ta, scoate din ecan sufletul meu, cu bunătate, dezărbește pe vrăjmașii mei și pierde pe tot ce cine căjesc sufletul meu, că eu sunt robul Tău. Slavă Tău, ce de sus lui Dumnezeu și pe mult pace într-o oameni cu năvăire, lăudăm, te bine vei cuvântăm. Închinăm-ne Ție, slăvim, te mulțumim Ție pentru slava Ta cea mare. Doamne, Împărate Ceresc, Dumnezeule, Părinte Atotțitorule, Doamne, Fiule Unule Născut, Iisuse Hristoase și Duhule Sfinte, Doamne Dumnezeule, Venușelul lui Dumnezeu, Fiul Tatălui, Cel ce ridici păcatul lumii, miluiește-ne pe noi, Cel ce ridici păcatele lumii. Primește rugăciunea noastră, Cel ce șezi de-a dreapta Tatălui și ne miluiește pe noi. Că Tu ești unul Sfânt, Tu ești unul Domn, Iisus Hristos, cu slavă lui Dumnezeu Tatăl. Amin. În toate zilele de voi binecuvânta și voi lăuda numele Tău în veac și în veacul veacului. Doamne, scăpare de făcut nouă neam și neam eu am zis, Doamne, miluiește-mă, bine că sufletul meu, că am greșit Ție. Doamne, la Tine am scăpat, învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeul meu, că la Tine este izvorul vieții, după mine Ta vom vedea lumina, din de vina Ta și orice te cunosc pe Tine. Vrednicește-ne, Doamne, noaptea aceasta, fără de păcate, păzim noi, binecuvântate și Doamne, Dumnezeul părinților noștri și lăudați și preaslăvit este numele Tău în veci. Amin. Fie, Doamne, mila Ta spre noi, precum nădăjduitând pe Tine, binecuvântate și Doamne, învață-ne dreptările Tale. Binecuvântate ești, Stăpâne, înțelepțește-ne cu dreptările Tale. Binecuvântate ești, Sfinte, luminează-ne cu dreptările Tale. Doamne, mila Ta este în veac, lucrurile mâinilor Tale, mâna trece în vederea Ție, se cuvine, Doamne, Ție se cuvine cântare, Ție slavă se cuvine. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în veci, în veci, Doamne. Amin. Sfinte Preacuvioase Părinte Teodor, roagă de Dumnezeu pentru noi. Pomenirea Purgătorului de Dumnezeu astăzi spune înaintea tuturor credincioșilor florile virtuților care răspândesc mirosul de taină cel bun al Duhului și minuni pe alese. Sfinte Preacuvioase Părinte Teodor, roagă de Dumnezeu pentru noi. O sare acea înțelegătoare trăindu-i Duh, Părinte Teodor, prăvălirii de pătimilor, a ridicat împotriva lor semne de privință drept aceea de a încununa cu darurile minunilor și cu ale tăvăduirilor cuvioase. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, dorința lăcea Domnului cuvioase de urât, ai urât toată mărirea celor pământ și vermenică, Părinte Teodor, pentru aceasta ai câștigat mărire nepieritoare și dominată. Și acum și pururea și în veci vecilor, amin. Fără de sfânt, l-ai zemestit pe Fiul lui Dumnezeu, cuvăr Tatălui, de la Dumnezeu cu Duh și l-ai născut cu trup pe Cel din Tatăl, fără de Maică și pe noi, și pentru noi din Tine, fără de Tatăl, prea curată Fecioară. Sfinte Preacuvioase Părinte Teodor, roagă de Dumnezeu pentru noi. Zburdările trupului dai omorât prin înflarea cea adevărată și a iluminat toate puterile sufletului cuvioase. Ostenerile tale înțelepte cu lacrimi, semărându-le cu adevăr, au dat o roadă de bună spice care s-au adus împăratului tuturor, Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Cu adevărat, nu ai dat somn genelor tale cuvioase, pentru ce te-ai făcut rucașele să cușita lui Dumnezeu fericit, Părinte. Și acum și pururea și vechi pe celor albine, numai cu Maica lui Dumnezeu te-ai făcut cel de pe pământ de ceritare proteților celor mai presus de fire. Pentru aceasta aducem ție cuvântul Bucură-te! Sfinte Preacuvioase, Părinte Teodor, roagă de Dumnezeu pentru noi. Crescută împreună cu trupul tău frumusețile virtuților, cugetătorile de Dumnezeu, pentru aceasta ai înflorit ca un finic, punând înaintea trupului tale roade care îi smărăți dulceață, Părinte Teodor. Sfinte Preacuvioase, Părinte Teodor, roagă de Dumnezeu pentru noi. Prin înflânare ți-ai urât patimile și te-ai arătat rucașul Dumnezeu ca Sfântul Duh, prin care tuturor ai izbăvit darurile de odihnilor, purtătorile de Dumnezeu Teodor, Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu sărăcia Duhului și cu stânturare, petrecând curul la Părinte, ți-a cumpărat trupul cu hainele tău, privind numai la viția cea nepieritoare și veșnică, și acum și curul și în vecile și până la mine. Neispitită de nunta, ai născut o fecioară și tu naștere, te-ai arătat iarăși fecioară, pentru aceasta, cu glasul recitat, cu credința neînduită, strigăm ție, bucură-te, Stăpâne. Sfinte Preacuvioase, Părinte Teodor, roagă-te de Dumnezeu pentru noi. Tu, Doamne, l-ai întărit pe simastrul tău, Tu l-ai încins pe luptere și cu bărbăție împotriva Lumătorului. De Tine, Doamne, dorim cu fiosul tău silvestria lui, Ție s-a adus arătat ca pe o șertă fără prihară pe focul înflărării. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, în sete și în foame, cântând pe Domnul Părinte Teodor, te îndulcești acum de izvorul de sfântului pe unul cu cetării.
creștinilor, ci acum și nu vrea să plece necelor la mine. Pe tine, Arnăleu, Sfânt, asupra vrăjmașilor, te punem înainte cu tine în putărie și ne dăiești de mântuirii noastre, te-am pus în care Dumnezeu din astăzi. Sfânt, te-am cu viața de Dumnezeu, Teodor, roagă-te de Dumnezeu cu noi. Săgețile vrăjmașului, te-ai spărămat cu viața, oștindu-te împotriva lui cu armele smerenie și cu ajutorul lui Hristos, ai primit biruință, Părinte Teodor. Patimile încercărilor le-ai repădat cu mine mufioasă ca pe niște valuri, prin sudoarea frânării într-o rădare, mâine cărmuit, fiind cu liniștea lui Hristos, Părinte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, făcând neuitat ceasul morții, erai spălând patru cu lacrimi și cu suspinuri și cu frica slujind Domnului totdeauna, Părinte Teodor, și acum și lumea și plecele celălalt. O minune mai nouă decât toate minunile, că fără ispite bărbătați cu fecioare pe cuvânt de cuvântă, ce pe cel ce toată le grijește, n-a fost stâmpulată de aceasta. Sfinte Preacuvioasă, Sfinte Teodor, rogă-te lui Dumnezeu pentru noi. Harul Dumnezeu este cel ce odinioară a dat rău tinerilor, cuptor acela al veștejit cuptorul pătimirilor tale. Părinte, păsând ploaie de recureană peste clinica mutitrul lor, cu sudoria peste câmpul raiele lacrimilor prin Harul lui Hristos, ai făcut scăldătoare cuvioasă în care spărat fiind aștept sântineciunile patrilor înțelepte, Părinte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, în cuptorul lacrimilor arsând patrile Duhului, te-ai arătat cu totul curat, prealuminat sau cel ca aurul cu harul Dumnezeu și cu stavare Dumnezeu, Părinte Teodor. Și acum și bunurile așa în vecele celor amin. Bucură-te, Dumnezeu, s-o cașca sfințită a celui tranat, că prin tine s-a dat bucuria în Sfântoare de Dumnezeu. Celor ce strigă binecuvântate și tu, stăpână între femei, la curată stăpână. Vine să cu adevărat să te fericim pe tine, născătoare de Dumnezeu, cea purura fericită și tare vinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât de iubirii și mai mărită fără de asemenea, Tatăl nostru care ești în cerul sfințească, să ne ducă părăția ta, parte de noi, la pentru cer așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele de reună astăzi și iartă-ne greșelile noastre, precum și iată-ne greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de ce plicnea. Amen.
Doamne, miște, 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 Doamne, miște. Doamne, miște, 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 Doamne, miște. Doamne, miște, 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 Doamne, miște. Doamne, miște, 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 Doamne, miște. Cel de toată vremea și tot ceasul, în cer și pe pământ, ești înclinat și slăvit, Hristos Dumnezeule, Îndelor Răbdătorule, mă milostivești și mă milosește, care pe cel dreptul ești pe cel păcătos și mirești, care pe Domn schimb la mântuire, după păcălința apostolilor ce au să fie. Însuți, Doamne, primește și rugăciunile noastre în ceasul acesta și îndreptați viața noastră în poruncile tale. Sfântele noastre ne sfântește, Duhule, curățește-le, cugetele, îndreptați-le, gândurile, curățește-le și mizuiește-le în toate casul celor rele și al durerii. În conjoarele împărinte Hristos, stai în cer ca prin mijlocul al lor, fiind mulți și povățuiți, să ajungi la întreg minte și la conștiință uitără și la pădiate, că binecuvântate ești în vecii vecilor. Amin. Doamne, mirește, Doamne, mirește, Doamne, mirește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești mai acest lui iubimii și mai slăbite fără dasinole decât Serafimii, care fără străcăciun pe Dumnezeu Cuvântul Născut, pe tine cea cu adevărat Sfântul Dumnezeu pe mărim. În numele Domnului binecuvintează, Părinte! Dumnezeu ascultește noi și binecuvintează, luminează față ta peste noi și binecuvintește. Dumnezeu, mireasă, stăpână, care pe Dumnezeu, Vântul, pe oamenii, prea slăvită, dar și la ta l-ai unit,
iubirea cea repădată a Domnului nostru cu cele ce legea încărunată, ceea ce e singură nădejdea celor fără de nădejde și celor privință ajutătoare, gata folositoare celor ce aleargă la tine și tuturor creștinilor scăpare, despre mine cel păcătos și binat, care curăță gânduri și cu mine și cu fapte pe mine de tot nedrebnic am făcut și cu ele cu cestor vieți cu voia lor am făcut. Și ca una ce ești mai pe viitorului de oameni cu Dumnezeu, iubirea de mamă presumește despre mine păcătosul și binatul și primește rugăciunea mea ce se aduce din ție din puse necurate. Iar pe Fiul Tău și Stăpânul nostru și Domnul, cu îndrăznirea Ta, cu o Maică, cu prinzându-i oameni, să-mi deschidă și mii milostivile și privitoare de oameni de bunătății sale. Și trecând cu vederea greșelilor cele nenumărate, să mă întoarcă la păcălință și lucrătorii scusite al poruncilor sale să mă arate, să fie lângă mine curărea cu o milostivă milosârdă și privitoare de oameni, și iubitoare de bine într-o această viață și de acum caldă mântuitoare și ajutătoare în părinte, potrivnicilor, oprindu-le și la păcălință îndreptându-mă. Și în vremea ieșirii mele, ticurosului meu suflet, păzindu-l, și întunecată de începerea de plinilor diavolului de poate de aceste instrumente. Și în ziua mea cășătoare judecăt de chipul cel veșnic, izlovit cu mână
să vin fiind de lucrarea Duhului, izvorește-mă de ești în harul Domnului, pentru aceea ai stingam, bucură-te, Sfinte, de rar genectarie, mare făcător de minunia. Bucură-te, Sfinte, de rar genectarie, mare făcătorule de aceasta și de la noi, auzi unele ca acestea. Bucură-te cel prin care se înalță cei crincioși, bucură-te cel prin care s-au izipit cei dușmănoși, bucură-te vasa orientală înțelepciunii, bucură-te cel prin care se învinge rău Tatăl lumii, bucură-te lucașa sfințenii și a lucrării cerești, bucură-te cartea dumnezeiască noi în cetăți îngerești, bucură-te cel care pe deplin sunt arătat, bucură-te cel care de cele materiale de nepădat, bucură-te a credinței răsplată strălucitoare, bucură-te mijlocitor al palului ducernic și tare, bucură-te cel prin care biserica se săvește, bucură-te cel prin care insula Egina se veselește, bucură-te, Sfinte, rar genectarie, mare făcătorule de minuni. Bucură-te, Sfinte, rar genectarie, mare făcătorule de minuni. Înțelepciune având încă din tinerețe, de rază ce Dumnezeu să-ți elimina sufletul și strălucirii poruncilor celor sfinte, ai urma cu mioase, de aceea virtuții înaintând de mic copil, ai cântat lui Hristos, aleluia! Aleluia! În orașul Sfântului Constantin a avut frica Dumnezeu ca îndrumător și cercetarea celor sfinte ca apărător, de aceea, credinte din înțelepciunea cea dumnezeiască, pe cei pe care cuvântul tău e umplut de bucurie sfântă, i-au strigând către tine unele ca acestea. Bucură-te, fița veșniciei, bucură-te, nectar al ambroziei, bucură-te, că de Mântuitorul ne-ai fost trimis vindecătorul minat, bucură-te că părinților celor din vechime ai urmat, bucură-te piatră cea nouă acum zidind cugetătoare, bucură-te cu nouă, cu lună nouă împletită a bisericii drepmăritoare, bucură-te cel ce te-ai arătat ca un tranafir proaspăt înflorit, bucură-te cel ce de la Dumnezeu ne-ai fost dăruit, bucură-te steaua cea nouă a credinței poporului, bucură-te cel ce se lucește în slava Creatorului, bucură-te bunule chipe nisitor al poruncilor cerești, bucură-te echipa slăvitelor virtuți îngerești, bucură-te Sfinte rar genectarie, mare făcătorule de minuni. Bucură-te Sfinte rar genectarie, mare făcătorule de pe Hristos l-ai rugat în lacrimi fierbinți ca să te împodobească cu înalta ei frumusețe. Pentru aceea, Sfinte Nectarie, cu credință și plecăciune, zici către Domnul. Aleluia! Aleluia! Bucurați pe tău, ca oarecum, dar mai nătorinți Vasile și Plingonie, mergând la Atena să dobândești învățătura cea folositoare, pentru aceea bucurie strigăm către tine unele ca acestea.
Dumnezeu plin de înțelesuri divine, bucură-te că buna Dumnezeescului Duh focul aprins al cugetării creștine. Bucură-te cel ce-n viață fără de pată ai trăit, bucură-te cel ce-n șerăciunea imperială ai zdrobit, bucură-te cel ce ai deschis ușa sufletului iubirii lui Hristos, bucură-te cel în care am florit săvârșirea binelui luminos, bucură-te sprijinul încetarea celor vincioși, bucură-te săgeata nu plânsa celor dușmănoși, bucură-te Sfinte Ierarhie Nectarie, mare Judecătorule de Polonia. Bucură-te Sfinte Ierarhie Nectarie, mare Făcătorule de minuni. Având în tine râvna ce dumnezească cuvioșilor părinți, fără încetare ți-ai dorit viața cea îngerească, de aceea Arhios cu bucurie a intrat în cerescul cimonahal, pe vrăjmașul l-ai lăsat păgubit, cântând Domnului neîncetat. Aleluia! Aleluia! Auzit, Arhiereu, cel întâlnățime rugăciunea ta, strigată către dânsul din toată inima ta, de aceea de grabă liniștită a plemării și furtuna potului, văzând acestea cei care au fost salvați prin rugăciunile tale, cu mulțumire și credință sfântăție, unele ca acestea. Bucură-te cel ce drag Dumnezeu ne-ai fost în sfintecător, bucură-te în spor nesecat a minunilor, bucură-te astru cel nou al bisericii prea luminat, bucură-te că rândul tuturor sfinților a intrat, bucură-te vasă prețuită al darul celor cerești, bucură-te grădină înflorită a vântuntele vântunților îngerești, bucură-te cel ce furtuna mării o liniștești, bucură-te că strigătul punitorul potorești, bucură-te noule al lui Sfântul Hristos, bucură-te al vântuților grădină armios, bucură-te iubitorule de viață nicovicească, bucură-te cel ce ai fost răsplătit cu bucuria cirească, bucură-te Sfinte Ierarhie Nectarie, mare Făcătorule de gloria. Bucură-te Sfinte Ierarhie Nectarie, mare Făcătorule de minuni. Sunt ierarhie arătat în aceste vremuri de pe urmă vrei de cinstire, ca oarecând sfinții ce de mult, căci în același chip ca și în viața ți-ai petrecut și slăvite minuni ai săvârșit, zăvindu-i din toate necazurile pe cei în care încetează a striga către Domnul. Aleluia! Thank you.
bucură de cuvântător neîntrecut al celor dumnezeiești, bucură-te, Sfinte Ierarhie Nectarie, mare fugător de demnul. Bucură-te, Sfinte Ierarhie Nectarie, ca Egiptului căci adevărat apostol al Evangheliei, pentru aceea ținea crincioșilor ce ascultau cuvântul învățăturii tale. Gândeau că au dobândit nou Sfânt Părinte ce putere învață și împreună cu tine înceta să strânge către Domnul
ta cea mare și ridică pe cei aflați în dureri, de aceea și la sfânta ta mănăstire. Susește mulțime de lume fără de încetare, cerând vindecarea și zbăvirea de boli și cântând neîncetat către Domnul. Aleluia! Aleluia! Limanii, Zbăvitorul, în Israel, din aici, în mesterea ta, Sfinte, aici și sufletele monahilor le-ai condus domnicește spre mântuire și le-ai îndreptat cu înțelepciune spre Hristos. Pentru aceasta neîncetat se vor ruga către tine, zicând numele ca acestea. Bucură-te, aminții, sfântă lucrare, bucură-te, ocean de răbdare, bucură-te, chimbioan smereniei, bucură-te, tezaur sfânt al curăției, bucură-te, candela purității, știpotate potimirii, bucură-te, locaș al virtuții și sanctuar al cumpătării, bucură-te, că spre Dumnezeu conduci mănăstirea ta, bucură-te că toată puterea și râna ți-ai pus pentru ea. Bucură-te ale ghinei strălucind veghetoră. Bucură-te că de grav vincioșilor le dai ajutor. Bucură-te că pe mulți din pericole i-ai salvat. Bucură-te că pe amuritorul în prăpastia adâncă l-ai aruncat. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nectarie, mare făcătorule de minuni! Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nectarie, mare făcătorule de minuni! Piedecați sunt niște miroase bună mireasă, după miceasă, tare noaște, mirul ce izvorăști din ele bine miresmează, nu doar sfânta ta mănăstire, ci și întreaga insula Eghinei, simțindu-i ca aceea care nu încetează a striga către Domnul. Mulțime de bolnavi sunt vindecați și cei săvănogi îndreptanți, de aceea și noi împreună cu dânsii strigăm către tine unele ca acestea. Bucură-te, scânditoarea vindecărilor, bucură-te de strigarea suferințelor, bucură-te, cel ce de grav are în ajutor, bucură-te că în vis sau chip tainte arăți tuturor, bucură-te, fântână și părintească iubire izvorăși, bucură-te, limana la bucuriei sufletești, bucură-te că de îngrozitorul cancer pe mulți-ai vindecat, bucură-te că demonilor rană de mult plâns ai dat,
mijloacelor tale, căci dintre cei ce te-au chemat cu credință, niciunul nu a rămas lângă ea prin harul tău. De aceea toți, cu bucurie, cântă neîncetat către Domnul. Bucură-te că la fel cu cei de mulți ești lăudat. Bucură-te că între sfinții părinți ai fost încununat. Bucură-te în triumf al credinței și de apărare a creștinilor. Bucură-te în zvonul carului, rușinarea necredincioșilor. Bucură-te cel ce descoperi slava adevărului. Bucură-te, cel ce vecetuiești cu răpăcătosului, bucură-te, bucuria și întărirea credincioșilor. Bucură-te, sprijinul și întărirea sufletelor, bucură-te, cel prin care Hristos se slăvește, bucură-te, cel prin care diavolul se stârpește. Bucură-te, Sfinte Arhinectarie Mare, Făcătorule de minuni. Bucură-te, Sfinte Arhinectarie Mare, Făcătorule de minuni. Imne de mulțumire nenumărate îți înălțăm ție, Părinte, noi cei izbăvind sub acoperământul, căci în toate necazurile noastre de grabă ai venit să ne arunci tristețea. De aceea, cu ajutorul tău, îl slăvim pe Hristos, strigând neîncetat, Aleluia! Aleluia! Ai ars zelul demonilor cu flăcări glumilor tale, și o sânge a venit în ajutor credincioșilor, în suferințe grele le-ai stins durerea și vindecat de mulțime de boli. Pentru aceea, cu evlavie, rostesc către tine lucrurile ca acestea. Bucură-te, vindecătorul bolnavilor, bucură-te, spaima demonilor, bucură-te că pe cei chinezi de friguri ai vindecat, bucură-te că pe cei slăbănoci ai îndreptat, bucură-te cel ce ai mulțit apa fântânii secate, bucură-te că ai binecuvântat ei din apă rugăciuni neîncetate, bucură-te că prin tine minunat Dumnezeu se arată, bucură-te cel ce seceta ai oprit și ai dat ploaie bogată. Bucură-te izvorul care nesecat, bucură-te stea care pe toți e luminat. Bucură-te că cel ce-a mestirit cu situl homii te-a rătat. Bucură-te că de la monahii ne-a auzit neîncetat. Bucură-te, Sfinte Arhinectarie, Mare Făcătorule de minuni. Bucură-te, Sfinte Arhinectarie, Mare Făcătorule.
sufletele chinuite și vindecă bolile trupești, ale celor ce nu încetează, a strigat către Domnul, aleluia! Aleluia! Cântând împreună cu încetele îngerești, nu trincere între sinte, privește dintr-o înălțime spre noi păcătoși, și cu milostivirea ta cea mare nu încetea să ne ajunți. De ce încep credința, strigăm către tine unele ca acestea. Bucură-te, fiul arsilingrii, bucură-te, slava bisericii, bucură-te, mândria eginei, bucură-te, păzitorul neladei, bucură-te, chip și model de cucenit ierar, bucură-te, pavă de scăpare pentru orice monar, bucură-te, înceafă-n cel nou al bisericii, bucură-te, darul prin care se întăresc cucernicii, bucură-te, cel prin care patimile se curățesc, bucură-te, că prin tine pe Dumnezeu îl slăvesc, bucură-te, apărător neobosit al credincioșilor, bucură-te, grav mijlocitor de Creator, bucură-te, Sfinte Ierarhe Nectarie, Mare Făcătorule de minuni. Bucură-te, Sfinte Ierarhe Nectarie, Mare Făcătorule de minuni. O prea bunule Părinte, Vinătorul Ortodox și Nor, Ierarhule al Hristos Nectarie, stând în fața tronului Dumnezeu, roagă-te încetat pentru iertarea păcatelor noastre și pentru întoarcerea noastră spre fierea Harului, căci neîncetat către Mântuitorul strigăm, aleluia! Aleluia! Bucură-te, vasa orientală înțelepciunii,
Dumnezeiască noi cetăți îngerești, bucură-te cel care pe deplin suntea iartă, bucură-te cel care cele materiale te lepăda, bucură-te a credinței răsplată sfârșitoare, bucură-te mijlocitor al harului pe cei mici și tare, bucură-te cel prin care biserica se slăvește, bucură-te cel prin care Iisuna Evina se veselește, bucură-te Sfinter Arhnectarie Mare Fântătorule de minunia. Bucură-te Sfinter Arhnectarie Doamne miluiește, Doamne miluiește.
sunt în suferințe, în spitale și în casele lor. Și iar robilor Dumnezeu Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, preasfinții episcopi, cardinotei, prăbuteanu, patan, creșteanu și rolinții înaintul, nectarii, arhimandritul, starețul acestei sfinte mănăstiri, Policarp, arhimandritul, Sava, protosinghelul, Nicolin, protosinghelul, Onufrie, protosinghelul, Sinod, protosinghelul, Cristofor, protosinghelul, Arsenie, protosinghelul, Iachim, protosinghelul, Serafim, Romanacul, Ignatie, Romanacul, Andrei, Romanacul, Nifon, Arhidiaconul, Varlam, Arhidiaconul, Bartolomeu, Arhidiaconul, Calim, Monacul, Pancratie, Monacul, Teodor, Monacul, Andreas, fratele, Robert, Andrei, fratele, Mihai, Constantin, fratele, Adrianus, fratele, Varsanul, Fiarhi, Episcopul, Teofil, Arhimandritul, Silvestru, protosinghelul, Atanasie, protosinghelul, Efrem, protosinghelul, Mardarie, Răstul Monacul, Diaconi, Florin, Andrei, Gabriel și Bogdan, Barbisini, Răzvan, Mihai, Marian, Alexandru și Cristian, Stenian, Salții, Florin, Ciprian, Sebastian, Nicolae, Florin, Alexandru, Nicolae, Cristian, Ioan, Sergiu și George, Ștefan, și binefăcătorii acestei sfinte mănăstiri, Ori, Alexandru, Morena, Florina, Andrei, Cristian, Lazar, Floarea, Dana, Micaela, Eugenia, Maria, Ecaterina, Ioan, Elena, Gabriela, Alexandru, Alexandra, Cristina și Ionela. Și pentru ca să-i se ierte lor în toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Dumnezeu nostru, miluiește-ne și mântuiește pe noi.